Te rog, oprește-te pentru un moment. Ești aici acum și asta contează. Vreau doar câteva secunde din atenția ta. Mulți oameni trec pe lângă, dar tu ai ales să rămâi să asculți. Eu sunt îngerul tău păzitor, cel care veghează asupra ta cu iubire. Încă de la naștere am fost prezent, protejându-te la fiecare pas. Azi am un mesaj special pentru tine. Împarte acest video cu alții înainte de miezul nopții. În schimb, vei primi o protecție divină și un dar unic. Pentru a arăta că ai primit mesajul, apasă pe inimă și scrie "Mulțumesc" în comentarii. Este un pas simplu spre deschiderea ta spirituală. Imaginează-ți o lumină calmă care te înconjoară și te protejează. Fiecare "mulțumesc" scris, fiecare inimă, creează o legătură mai profundă cu cerul. Acceptă pacea și lasă lumina divină să te călăuzească. Prin acest gest, devii o rază de lumină și speranță pentru cei din jurul tău. Iar la final oprește-te o clipă și privește în inima ta. Privește în inima ta, simte recunoștința și liniștea care te umplu. O liniște ce vine din iubirea divină. Fiecare zi poate fi o oportunitate de a împărtăși această lumină cu cei pe care îi întâlnești. Fii tu însuți o